Ține-l în lateral, ține-l în lateral să se vadă. Dă mâna sus, să vadă că e de la... Ha. Da. Tot lateral așa. Frumos. Mai e unde? Hai, lasă. În partea cealaltă. A, așa. Stai așa. Ești un brațe pe ăsta de deasupra să se vadă mărimea. Nu pe ăștia doi. Hai, unul și unul. Așa. Să se vadă. Bravo, tati. O să că la aici. Așa, dă-i pingei. Mă duc eu cu asta. Ăsta ia scoate la afară. Ăla, scoate la afară. Mișcă? Mișcă, dă-i drumul în apă. Dar sunt ei așa. Vedem dacă pleacă de aceea. Dar eu zic că pleacă. 70 a fost. Da.